lucrează în această familie, unde știm că părinții sunt copiii tăi și sunt creștini. Dorim, Doamne, ca așa cum am citit din cuvântul Tău, și El să Te cunoască ca și un Dumnezeu care nu ești altul decât Mântuitor. Și vrem să fii și pentru El Mântuitor. Vrem, Doamne, să fii acela care nu numai L-ai creat și Le-ai adus în această viață, și i-ai binecuvântat pe părinții Lui cu El. Și acela care ești Creatorul și Mântuitorul Lui. Mă rog, Domnule, pentru ca Tu să fii acela care L-a ajuns pe Tatălui, pe mama Lui, să poată să-L crească după voia Ta. Vrem, Doamne, ca să nu crească pentru această lume, ci să crească pentru Tine. Și încă de copil mic să-ți cunoască voia Ta, să Te primească în viața Lui. Mă rog, Doamne, pentru bunicii Lui, să fie și oameni care trăiesc după voia Ta și care să Te caute totdeauna. Să fie un exemplu bun pentru copiii și pentru nepoții lor. Binecuvântează, Doamne, astfel și pe ei. Mă rog, Doamne, pentru această biserică, să fie locul unde și acest copil și mulți alții să poată să Te cunoască într-adevăr, să vină în prezența Ta, la viață veșnică. Mulțumim, Doamne, că putem să cerem aceste lucruri. Te rog, Doamne, să-L ocrotești pe copil așa cum El va crește. Să-i dai sănătate, să-L binecuvântezi, să-i dai înțelepciune cu de zi, să-i călăuzești viața de zi cu zi. Și, Doamne, Tu să fii acela care, prin ocrotirea Ta, îl păzești și binecuvântezi viața de zi cu zi. Fii Tu, Doamne, acela cu care ne putem bucura împreună și cu acest copilaș, ca și el și toată familia lui te poate urma în fiecare zi din viața lui și astfel să-ți dăm slavă Ție, pentru că ești Creatorul și Făcătorul nostru, așa cum și din cuvântul Tău ne-ai vorbit. Amin. Amin. Domnul să-l binecuvânteze. E un copil foarte bun, foarte liniștit. Și e ca Dumnezeu să-l binecuvânteze așa cum este pe el și pe părinții lui.